Bine m-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt ce am eu în bază pe Swing Obi for Bees Brainstorms. Nu prea știu engleză, dar nu are nimic, că nu mor dacă nu știu engleză. E important să știu română. Ok, așa. Asta l-am în bază. Așa. Pe ăsta chili am 5 stâni. Eu am atâția bani. Deci hai luăm. Mingea asta Alesia are 121, dar să vedeți voi ea. Asta. Și asta. Urcăm și sus. Uite așa. Asta e cum la bani. Asta are așa, așa, așa. Așa, așa. Asta e așa, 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 așa. Vedeți, nu? Ok. Urmează să luăm bani. Acum trebuie să mergem sus pentru că n-am mai fost. Aici am un ăsta. Păi dar ziceți-mi asta. După elefant cu banană. Ia să ne